Did you miss me? Nu dați drogul la copii! Smoke weed every day. Ce ar putea face placa asta video pentru mine? 1. Poate merge și mielul mai bine un pic. Dole tușca, mașca, o miera, nara, curva! Oh, nu! Il! Flash! No! 2. Trei. Placa asta mă ferește de ispite. Bă, hai și lua bută ca băieți în pula mea! Nu, dă-te în pula mea! Patru. Iisus upgradat. Placa asta e un fel de Isus upgradat. Isus transformă apa în vin. Placa asta transformă apa în whisky. Wow! Serios și fără Caterinca. Placa asta m-ar ajuta foarte mult, e mai bun decât cea curentă și aș putea juca foarte multe jocuri cu mai multe frame-uri, în special LOL. Și placa asta video salvează câinele de o tită.